Salutare toată lumea și bine ați venit la al 8-lea meu episod. Astăzi o să încerc să facem cât mai multe. Din greșeală am spart asta și am închis și filmul, pentru că înainte filmam. Hai pe bune. De ce să nu filmăm? Hai bă. Nu bă, nu. Ok. Ok, mă. Termină cu apa. Trebuie să facem noi ceva. Trebuie să studiem și să memorăm. Ok. What? Unde? Și noi cum ajungem acolo? Uite așa. Uite așa ajungem. Ok, și așa ne ducem în casă. Dacă suntem afară și vrem să ajungem foarte greu. Nu, pe acolo e dormitor, dar mereu eu mă duc înspre dormitor. Parcă ar fi să mă duc în casă. Și le chiar la subsol. E foarte fioros. Ok, hai să vedeți ce fac aici. Când vreau să șterg și nu vreau să dau cu mop, ia uitați. Vedeți? Și uite, se șterge singur. Ok. Uite, spăl și scaunele, dacă vedeți, era apă pe acolo, dacă v-ați uitat bine. Eu m-am uitat bine. Să-mi iau și eu ceva din frigider. Ok, o să dau mobizenul mai așa, pentru că mi-e frică să nu dau iarăși, cum se numește, stop la video. Mi-am dat înainte stop la video și m-a fost mare păcat. Deci mare păcat. Foarte mare păcat. Ok, au. M-am lovit. Da, m-am lovit. Ok, și vreau să facem în episodul ăsta și etajul 3. Bine, am zis că în următorul video, adică ăsta, o să vă arăt cum să faceți o casă tare, dar uite, nu v-am arătat. Eu am făcut o casă tare, sper că așa o să faceți și voi. Aș vrea să-i fac o poză, pentru că ia uitați. Zici că e o vilă sau zici că sunt un om bogat și acum cumpără tot dita mai vila. Ok. Walking with... Mort. Fatality. Dar faza aia cu fatality-ul e tare. Fatality. Paprika. Sare, paprika. Barbecue. Cum că e cu barbecue? Sunt cu barbecue. Ce-au făcut ăștia că sunt cu barbecue? Eu nu mai eram atent la videoclip. Scuzați-mă, m-a luat valul cu ce spun românii. Aoleu. Unii închide ce spun românii, eu filmez și mă ia valul. Paprika? Ardei. Ăla e tot paprika. Nu? What? Ce? Oh. What? Cum că sunt cu alea?
What? Eu nu mai sunt atent la video. Ajutor! Ajutor! Ok, am revenit, am făcut șotavanul la etajul 3 și de-astea. Ok. Asta aici era, da, aici era parcurul, da, o să-l fac. O cărare, nu, ăsta vreau să-l pun. Să fim cinstiți, nu ăsta vreau să-l pun. Da, tot o să fac ceva. Mi-e frică să-mi dau pe mobizen, deci o să-l mut în partea asta. De acolo e delete. Aaaa! Și ce ăla? Ah. Uite, asta nu-mi place. Uite, asta nu-mi place mie. Că poți să cazi. Că ai mari șanse să cazi, na. Ok. Poate eu mai filmez? Da, mai filmez. Au trecut deja 6 minute? Ok, acum clar am construit mult și am vorbit puțin. S-au vorbit ambele la fel. E foarte tare casa, nu? Ia uitați ce frumoase e. Suntem bosolani, bosolani. Și dacă vreți, abonați-vă la mine. Faceți tot ce putem ca să avem mai mulți abonați. Vă rog să avem mai mulți abonați decât încred ochii și să jucăm bine totul. O să jucăm și Roblox. Eu nu prea joc Roblox pentru că eu joc pe telefon și de-astea. Ok. What? Asta e scara? Da, e scara. Aici, up! Ok. Stați un pic. Stați un pic, o să dau un pic. Ok, am revenit. Mi-am făcut și ce trebuia acolo lui Bunny. I-am dat un pic mai tare la ce spun românii. Acum o să mai ia valul cu ce spun românii. Deci am luat valul. Dar vreau să văd și eu cum e asta. Vreau să văd cum e. Ce vreau să văd cum e, dar hai să punem o scară aici. Mă bâlbâi. Mă bâlbâi. Nu de fier, ok. Ia uitați. Ia uitați ce frumos am făcut. Ce frumos. Ok, și ăsta e etajul 4. O să-l facem și pe el când i-o veni timpul. Aproape muream. Deci, vedeți la câtă distanță suntem de pământ. Da, nu vreau să mă duc. Deci, hai să vedeți ceva. Mi instalasem mai devreme Aptoide și nu era Aptoide potrivit. Îmi zicea party nu știu cum. Să-mi ziceți voi ce are dacă aveți Aptoide, dacă vă arătați și voi așa. Și vreau să ne ducem sus. Mamă, mă piși pe mine. Dar nu o să iau pauză, pentru că fanii mei mă așteaptă. Ok, și să-mi ziceți voi ce să facem pe aici. Eu o să fac o măsuță, dita mai măsuța.
No. Poate m-a luat valul cu ce spun românii. Bine, tot mai construiam, hai să zicem. Dar m-a luat valul cu ce spun România. România, România! Unți, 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 unți. Pac, pac. Și pac! Au, m-am lovit de tavan! Deci, eu când m-am dus astăzi la prietenul meu, mă jucam Roblox. Și era un joc numit tot pe Roblox, Game Development Tycoon. Era Tycoon. No, bunii nu mai tuși. Era un Tycoon și era foarte tare. Adică aveai să faci multe. Tu erai un YouTuber și puteai să-ți faci cariera ta de YouTuber. Să faci tot ce vrei, cariera ta și de-astea. Eu m-am jucat și terminasem toată mapa. Deci totul. Mi-am făcut și un prieten acolo, dar m-a părăsit în 2 minute. Sau 2 secunde, hai să zicem mai mult măcar. Atunci m-am enervat foarte tare. Deci atunci m-am enervat foarte tare. Dar nu ne plimbăm mai mult decât să construim. Hai să construim. O să facem o cadă. Ia să vedeți cum facem noi cada la etajul 4. Ok. Dacă vreți să știți, și acum sunt îmbrăcat în hainele de la prietenașul meu. Să știu că acolo e cada. Ca să nu sparg niciodată cada, că o să cadă apa peste mine. Oh, Doamne, frăște, de ce nu mă lași să urc? Mulțumesc! Mulțumesc, domnule! Domnule Ionica Brum. Punem lavă. Punem lavă, că așa vrem noi. Cadă cu lavă. Aha. Hai să punem și noi lumini pe aici. Olo. Mi-a venit o idee. Bla bla bla. Facem pereți din lumini. Tare, suntem tari. Ok, am făcut, cred că o să facem un etaj toți. În acest video cred că o să facem chiar etajul ăsta, dar nu mai avem mult timp, deci hai să-l terminăm odată. Ok, dacă vreți să dau eu pauză și o să-l fac. Ok, o să dau pauză. Ok, am revenit. După cum vedeți, am făcut totul până s-a făcut dimineață. Am făcut cam totul, deci am terminat casa. În episodul de mâine, cred că o să vă arăt. Cred că o să vă arăt și cum să faceți o casă dacă nu se salvează casa asta. E foarte tare și vreau să-i dau save. Dar fanii mei cred că vor asta, cred că nu vor. Crăcănat. Ok. Ce vreau să zic? Cam nimic. Cam nimic. Cam nimic. Ana se sosito, conte que não somos substituto. Oh, man, doing this, turning a glitcher. And not just the hacker, it still looks so deceiving. Because a disaster,
Dacă vă întrebați de ce fac asta, o să facem și etajul 5. Etajul 5. Cred că o să fie bun etajul 5. O să vă arăt în episodul următor dacă se salvează casa. Ok, asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și să lăsați cât mai multe like-uri. Eu am fost gamerul Pikachu Minecraft și vă salut. Pa, pa!